Pe 23 august, autoritățile de la Kiev au lansat Platforma pentru Crimea, un proiect diplomatic ambițios menit să dezvolte relațiile Ucrainei cu statele din regiune. Moment la care lideri importanți din Uniunea Europeană s-au aflat la Kiev. Cât de importantă este pentru Ucraina lansarea platformei pentru Crimea și ce poate face România să-și maximizeze poziția în regiune în cadrul acestei platforme? Pentru Ucraina, inițiativa este una destul de importantă, pentru că în ultimii ani, aici vorbim de vreo 2-3 ani, s-a vorbit tot mai mult despre ceea ce se întâmplă în estul Ucrainei, adică în regiunea Donbass, Lugansk și Donetsk, și s-a vorbit din ce în ce mai puțin despre Crimea. Doar sporadic mai apăreau în spațiu public informații despre modul în care sunt încălcate drepturile și libertățile locuitorilor din peninsulă, fără însă a fi susținute mecanisme în cadrul forurilor internaționale care să pledeze și pentru integritatea teritorială a Ucrainei, cea de dinainte de 18 martie 2014. Mai mult de atât, Federația Rusă, în diferite ocazii, a încercat să submineze acele foruri internaționale care și-au spus poziția cu privire la anexarea Crimeei, încercând să militeze pentru reformarea acestor foruri internaționale, susținând că acestea nu mai răspund contextului actual, adică un context destul de complex în care Crimeea să fie acceptată sau anexarea Crimeei să fie acceptată ca un fapt împlinit și să nu se mai revină asupra subiectului. Și atunci s-a vorbit foarte mult despre necesitatea de a reforma Organizația Națiunilor Unite, acolo unde am avut câteva rezoluții adoptate cu votul mai multor state membre împotriva Federației Ruse. S-a vorbit foarte mult despre modul în care ar trebui să fie reîmpărțite apele teritoriale din Marea Neagră și există asemenea propuneri din partea Federației Ruse venite încă în anul 2014, dar pe care noi nu le-am acceptat, adică niciun stat din regiunea Mării Negre nu a acceptat spre a dezbate aceste propuneri din partea Federației Ruse și există aceste amenințări constante care vin dinspre peninsulă, pentru că aici vorbim despre militarizarea peninsulei, vorbim despre faptul că Federația Rusă încearcă să introducă armament nuclear în peninsulă, iar asta generează foarte multe amenințări, nu doar pentru Ucraina, dar și pentru celelalte state din regiune. Iată de ce Platforma pentru Crimea este un mecanism diplomatic care va funcționa pe mai multe niveluri de cooperare și de interacțiune, care va permite Ucrainei să facă lobby și advocacy nu doar pentru soluționarea conflictului din estul țării, dar și să vorbească despre anexarea Crimeei ca un fapt care nu este împlinit pentru Ucraina, pentru că există tratate internaționale, există norme și principii de drept internațional care au fost încălcate și care, prin faptul că nu sunt respectate în continuare sau sunt respectate selectiv, generează fundamente sau baze legale, portițe legale și pentru alte zone să devină la fel de active din punct de vedere al operațiunilor militare în regiune. Pentru România, participarea la această platformă este destul de importantă și asta deoarece există mai multe inițiative ale diplomației române pentru care noi încercăm să găsim coeziune în rândul partenerilor noștri occidentali și europeni. Asta înseamnă că ne adresăm practic unui public similar cu autoritățile ucrainene și prin prezența noastră acolo, prin faptul că practic punem în discuție aceleași conflicte din regiunea Mării Negre, ne avantajează pentru că se adună susținere și pentru inițiativele noastre la nivel de regiune și un alt avantaj pentru România ar fi faptul că în sfârșit își acceptă statutul pe care îl joacă în regiunea Mării Negre cu tot ce reiese din aceasta, adică nu doar cu prezență fizică la Marea Neagră, dar și cu obligații, cu un tip de diplomație proactivă, cu o susținere discursivă pe care o oferim altor actori în regiune care au nevoie de asistență, care au nevoie de acțiune concretă din partea nu doar a partenerilor europeni din cadrul Uniunii Europene, pentru că vorbim aici despre o coeziune și o
alinierea intereselor atât a statelor membre ale Uniunii Europene, cât și ale statelor membre ale Organizației Nord-Atlantice sau din cadrul OSCE. Propunerea României, cea de crearea unei instituției reprezentantului Uniunii Europene pentru conflicte la Marea Neagră sau reprezentantul de securitate al Uniunii Europene, practic vine să susțină această nevoie a statelor din regiune de o mai multă acțiune și acțiunea nu doar pur și simplu de dragul de a ne afla în dezbaterile regionale, dar o acțiune care să fie susținută și cu mecanisme concrete, cu soluții concrete pentru statele care se simt amenințate și care trebuie să facă față unor noi tipuri de amenințări și provocări. Lansarea platformei pentru Crimea poate fi considerată un succes sau un insucces al diplomației de la Kiev? Depinde cine analizează modul în care a evoluat această platformă. Pentru Federația Rusă, aceasta este doar o adunătură de oameni populiști care doresc să mai irosească câteva resurse în plus și care în prezent, iată, avem declarații oficiale din partea Federației Ruse care spun că nu este altceva decât un club al acelor state care încearcă să atenteze la integritatea teritorială a Federației Ruse, pentru că Crimea este parte a Federației Ruse, este subiect al Federației. Pentru diplomația ucraineană, chiar dacă au existat anumite momente poate neclare sau au existat anumite momente în care unii lideri care s-au adunat sau au venit, au răspuns invitației Ministerului Afacerilor Externe și președintelui ucrainean, au avut un discurs mai puțin pro soluționarea problemei Crimeei și mai mult orientat către atingerea unor obiective de politică externă, proprii, putem să spunem că este un succes și asta deoarece 46 de delegații oficiale nu este un număr mic. Dacă ne uităm pe numărul susținătorilor sau al celor care nu au susținut, adică dimpotrivă nu au susținut rezoluțiile Organizației Națiunilor Unite, vedem că acest număr contează. În plus, declarația summitului pentru lansarea platformei pentru Crimea, ea este încă deschisă și se pot alătura și alți actori statali și non-statali ai acestei declarații. Este un succes pentru că, practic, a reunit partenerii pe care Ucraina și dorea acolo, parteneri din cadrul Alianței Nord-Atlantice, dar și parteneri din cadrul Uniunii Europene. Iar asta înseamnă că acel reprezentant din toate cele 46 de delegații oficiale, state sau organizații internaționale, deci acel reprezentant va putea să fie contactat în caz de necesitate și în caz de acțiune concretă de către diplomația ucraineană pentru a oferi sprijin acestei probleme. Și, practic, le oferă câteva resurse în plus și siguranța faptului că se va discuta în țara dată sau în cadrul acelei organizații internaționale care a participat la acest summit despre problema Crimeei, dar nu așa pur și simplu, dar despre anexarea Crimeei de către Federația Rusă. Ce semnal a transmis prezența secretarului general adjunct al NATO, Mircea Joanu, la Kiev? De partea rusă, el poate să fie interpretat ca un mesaj agresiv, pentru că există ostilitate între NATO și Federația Rusă și acea expansiune a alianței în zona de interes strategic al Federației Ruse, dar mesajul a fost unul ferm că Occidentul nu acceptă ceea ce s-a întâmplat pe 18 martie 2014 și că Rusia trebuie să își onoreze obligațiile pe care și le-a asumat prin tratatul bilateral cu Ucraina, memorandumul de la Budapesta și alte convenții internaționale pe care practic le-a încălcat în asemenea mod flagrant, evident cu toate acele mărturii din anul 2014 pe care le avem documentate nu doar de partea ucraineană, dar și de către alți parteneri ai Ucrainei. Deci mesajul este unul ferm de condamnare a actului din 2014 și de susținere a integrității și suveranității Ucrainei. Ce mesaj transmite Ucraina prin lansarea platformei pentru Crimea?
că este gata să-și continue lupta, că resursele nu s-au epuizat în acest moment și că este capabilă să genereze coeziune internațională în jurul acestei idei pentru a menține activă problema în spațiul public informațional, dar în același timp că cetățenii ucraineni nu vor renunța să lupte pentru acest deziderat, adică pentru integritate teritorială și suveranitatea țării.